Comunitatea Îndreptar Digital m-a ajutat în primul rând să mă dezvolt pe plan personal, dar mai ales profesional. În sensul că integrându-mă în activitățile propuse de îndreptar digital, am evoluat ca și învățător și am făcut ca lecțiile să fie mai atractive, să fie copiii mai fericiți să vină la școală, să se implice mai mult și mai ales să conștientizeze faptul că, de fapt, tehnologia nu înseamnă numai vizionare de videoclipuri pe YouTube sau jocuri pe calculator, ci sunt tehnologia înseamnă și utilizare în interes propriu, în sensul de a mă ajuta să învăț. Reușitele digitale de la clasă. Păi cel mai mult copiilor le-au plăcut evaluările de pe platformă, prin aplicația Kahoot. Deci asta a fost pentru ei extraordinar să se vadă acolo pe podium, cu număr de puncte, cu toate cele. Cred că ăsta a fost cel mai mare beneficiu. Bucuria copiilor când s-au văzut ei acolo așezați în ordinea valorii. Sau, mă rog, nu chiar a valorii, cât mai ales a repeziciunii cu care dădeau răspunsurile, dar și corectitudinea lor, bineînțeles. Cea mai mare provocare? Să-mi fac timp în afara lecțiilor obișnuite, să-mi fac timp să aplic la clasă și activitățile propuse. Când folosesc resurse digitale, eu mă simt în pas cu societatea. Da, că țin pasul cu evoluția societății. Dezvoltarea competențelor digitale îi ajută pe elevii mei să se orienteze mai ușor către meseriile viitorului, ca să zicem așa, meseriile STEM. Folosirea tehnologiei sprijină învățarea elevilor mei prin descoperirea de noi oportunități. Păi, folosind resursele digitale, practic ei descoperă oportunitatea de a le folosi și în alte domenii, ca să zic, nu e în propriu spus domenii, în alte scopuri, adică nu numai pentru a învăța ceea ce li se propune la școală, ceea ce li se dă de învățat de la școală, ci învață în plus folosind resursele digitale. În al nouălea cer. N-am zis partea de început. Când folosesc resurse digitale, copiii mei se simt în al nouălea cer. Aș recomanda unui învățător să folosească resurse digitale la clasă, pentru că, de fapt, asta înseamnă viitorul. Îndreptar digital, într-un cuvânt, dezvoltare. Profesională, personală, pe toate planurile.